Deci trebuie să vă spun că eu am crezut că experiența de pe mare este inegalabilă. Inegalabilă. Da. Și într-adevăr, până pe 6 mai 2010 a fost cea mai completă experiență pe care am avut-o. Și sintetizată este că trebuie să ajungi unde ți-ai propus, indiferent ce se întâmplă. Da. Pe 10 mai am dobândit o experiență pe care îndrăznesc să o așez deasupra experienței de pe mare. Momentul în care te duci și spui poporului tău, vă tăiem salariile. Nu vă doresc vreodată să fiți în situația să faceți asta. E cea mai puternică experiență și cea mai grea pe care am avut-o. Cu marea te mai bați, nava ai făcută să o înfrunți. Cu un incendiu la bord te mai bați, că nava trebuie să aibă sisteme să poți să stingi incendiul ăla dacă aplici procedurile. Dacă îmi spui unui popor se reduc salariile cu 25%, e un sentiment groaznic pentru că știi ce faci. Da. Credeți că acum, spunându-le că li se vor reîntregi salariile, niciodată nu mă vor ierta pentru 5 mai 2010 sau 6 mai 2010. De ce? Păi banii ăia din 6 mai până acum nu li mai dă nimeni înapoi. Dar dacă tot sunt pline televiziunile astea de mari economiști, domnul Cristoiu, deci eu sunt inginer și nu-mi iau, Doamne ferește, nu-mi mai rog cunoștințe economice, dar îmi asum o experiență de om care a fost în 5 guverne, care a gestionat un buget ca cel al Primăriei Capitalei, deci un om care știe să citească un buget și știe cum se reglează un buget până la urmă. Când toți cei care au țipat atunci nu trebuiau tăiate salariile, trebuiau găsite soluții, să creștem investițiile, să adunăm... I-aș ruga să simuleze, pentru că acum nu mai e în viitor. Unde ar fi fost România dacă pe 6 mai 2010 noi nu decideam această măsură? Unde ar fi fost România? Eu le mai propun un exercițiu. Unde ar fi România dacă mâine dăm ceasul înapoi și spunem refacem și salariile, reducem TVA-ul și, știu eu, anulăm toate măsurile de austeritate. Eu vă dau scris că dacă mâine am revenit la situația din 6 mai 2010, România în 5 luni ajunge mai rău decât Grecia, dintr-un motiv simplu. România nu e în euro. Nu va veni Germania să plătească pentru noi, cum n-a venit nici când ne-a fost greu în 2009 de am fugit repede la fond. Nu va veni niciun stat să plătească pentru noi.